Bine v-am găsit la un nou joc aici singuri. De ce tot timpul spun că suntem singuri? De fapt, pentru prima dată spun că suntem singuri. Oare de ce spun că suntem singuri? Pa. Ha! V-am păcălit, mănână. Ce v-ar place mai mult? Un băiat mișto sau un băiat nemișto, dar cu bani? E un băiat mișto, fără bani. E săracul. Noi cât trebuie să se încarce. Bine, nu trebuie. Îi dăm battle și zburăm. Mi se tot strică Wi-Fi-ul, de asta nu postez. M-a întrebat cineva, dar nu în comentariu, de ce nu mai postez. Și am zis, mi s-a stricat Wi-Fi-ul. Și ăla tip gen, ești prost! De ce aș fi prost? El s-a stricat, nu eu. Na, hai să începem. Action stations. Oare de ce vorbește asta? Dacă l-a văzut chestia, vreau să-l văd ceva, vreau să fac ceva. Good day. Nu se întâmplă nimic, să știți. Să nu mai intrați în ele. Roger that. Defend our base. Enemy target spotted. Capture the enemy base. No problem. Negative. De ce nu mergi cu mine, frate? Ești dușmanul de moarte. Oh, no. N-am apucat. Păcat. Cred că întreagă asta tot se rupe. Întreagă scălărul. Dacă l-aș mână. Dacă vreți în acest episod, vom juca pe butin. Vedeți ce trebuie să fac? Vedeți? Nu? Deci nu am schimbat pe mine în asta. Știți cum e să luați fac? Știți ce face? Vine în mine. Uai, când intră oamenii. Uai, când... Accident! Uai, ce prost e! Uai, ce proști! Nu este așa. Nu este așa proști. Doamne, feri! Mai mă postim, dați înapoi. Da. Da, Cucu mă oprește aici.
Uai, mă enervează asta când îi dau ăsta una. Distrug? Distrug? Wow, o să mor. Aștepți că nu o să mor. Nu e ce fac. Cam asta. Da, du-te mai în spate. Să stai stăpă. Nice shot! Suntem în formă. Enemy ship destroyed. Doar din păcate la numărul. Opa, acum am văzut în spate mediul așa. Target hit. Hai, două. Nu apucăm. Cine mai e? Și mai trebuie să-i trec. Nu am și nu știu să știți. Hai că într-un stat o să răpătără. În spate facem. We're hit. Ce mai politică să Are cineva câștigat? Enemy team is about to win. La revedere! Arrivederci!